Bine ați revenit în minunata lume a plantelor acvatice. Trebuie să știi că acest canal este dedicat plantelor acvatice, dar nu numai. Obiectivul meu este să ajut acvariștii să înțeleagă mai bine cum putem crește plante acvatice într-un ecosistem de dimensiuni reduse, cum sunt acvariile noastre. Revin astăzi cu un nou articol despre plante. Ranunculus inundatus sau Papulentus? Aceasta este întrebarea. Această specie provine din Australia și poate crește între 5 și 10 cm înălțime. Există numeroase specii și variante de Ranunculus. Ranunculus inundatus se caracterizează prin forma sa compactă cu frunze precum umbrela, distincte, profund tăiate. Planta formează mai mulți lăstari de-a lungul substratului cu plante noi și în timp se formează colonii dense care pot acoperi o suprafață destul de întinsă. O iluminare bună produce o creștere compactă. Se dezvoltă în medii umede, în mlaștini sau iazuri. Ranunculus inundatus este de asemenea vândut sub numele de Ranunculus papulentus. Este foarte captivant și își atrage atenția datorită frunzelor sale verzi paletate, unice. Pentru a-și atinge potențialul maxim, Ranunculus are nevoie de multă lumină pentru a-l împiedica să-și formeze trupii prea lungi. Ranunculus inundatus poate fi, de asemenea, crescut atât submers cât și emers. În condiții de umiditate bune va face floricele mici galbene. În habitat crește pe noroiul umed sau în apele iazurilor și râurilor. Speciile Ranunculus se găsesc în multe zone umede din întreaga lume. Ranunculus inundatus este unul dintre puținele care pot fi crescute submers. De asemenea, se spune că Ranunculus papulentus, o altă specie australiană și înrudită strâns cu Ranunculus inundatus, este importată ca plantă de acvariu. Cu toate acestea, plantele numite Ranunculus papulentus în comerț nu diferă deloc de cele identificate până acum ca Ranunculus inundatus. Mai ales, formele lor emerse corespund mult mai bine descrierilor și ilustrațiilor lui Ranunculus inundatus decât cele ale lui Ranunculus papulentus. Pentru a crește la potențialul său maxim, Ranunculus inundatus are nevoie de multă lumină. În condiții de lumină scăzută, formează tulpini lungi cu frunze, ceea ce îi conferă un aspect general mai puțin atractiv. La fel ca majoritatea plantelor care necesită lumină puternică, are nevoie de aproximativ 30 de mg per litru CO2 și fertilizare amplă. Dacă ții cont de aceste lucruri, Ranunculus inundatus se va transforma într-o plantă frumoasă și atractivă. Ranunculus inundatus are nevoie de destul timp pentru a se adapta la noile medii. Odată adaptat, se va dezvolta foarte bine. Produce un număr mare de lăstari lateral cu creștere scăzută, care pot acoperi întregul prim plan foarte repede. Nu este o plantă foarte decorativă dacă îi se permite să crească în condiții aglomerate. Cu toate acestea, Ranunculus inundatus arată frumos atunci când este combinat cu alte plante de prim plan sau se învecinează cu zone nisipoase și neplantate. Ranunculus inundatus are un model de frunze uimitoare, care au contribuit la popularitatea sa în acvaristică. Spre deosebire de multe plante, unde culoarea frunzelor se schimbă în funcție de condițiile variabile, frunzele acestei plante rămân de culoare verde deschis. Aceste caracteristici îl ajută să se integreze din punct de vedere al contrastului în multe aranjamente de aquascaping. Ranunculus inundatus necesită o iluminare medie spre puternică pentru a înflori într-un acvariu. Nivelurile scăzute de iluminare duc la creștere inhibată și frunze mai înalte cu tulpini lungi. Ranunculus inundatus poate fi folosit fie la mijloc sau în prim plan și este o alegere excelentă dacă este folosit ca accent sau folosit ca punct focal. Dacă intensitatea luminii este mai scăzută, această plantă ar trebui să fie utilizată ca plantă de mijloc, astfel încât tulpinile mai înalte să poată fi ascunse de alte plante de prim plan. Dacă sunt utilizate în prim plan, nivelurile ridicate de iluminare promovează o înălțime mai scurtă a tulpinilor, contribuind la menținerea lui aproape de nivelul substratului. Adesea, după perioada inițială de adaptare, creșterea poate fi rapidă.
Tunderea prudentă a lăstarilor, care uneori pot fi la 10 cm distanță față de grup, și tăierea turpinilor, care tind să se înalțe, ajută la menținerea formei dorite, dar și forma grupului de plante ca aspect. Dacă va fi mutat dintr-un acvariu într-altul, să fiți conștienți că această plantă își va pierde frunzele mai vechi înainte de a crește altele noi. Dacă observați topirea ale frunzelor și sunteți absolut siguri că parametrii apei sunt în regulă, lăsați această plantă acolo încă câteva zile. De cele mai multe ori, această plantă va da viață la noi lăstari sănătoși. În magazinele destinate acvaristicii puteți găsi ranunculus în două variante, în poturi sau in vitro. Pentru tipul in vitro avem două opțiuni, în gel sau în lichid. Pentru varianta în gel, scoateți planta din recipientul de plastic, clătiți planta într-un bol umplut cu apă călduță la 22-25 de grade Celsius pentru a scăpa de gelul nutritiv. Pentru cele în pot, se scot din potul de plastic, desprindeți planta de vata minerală, clătiți bine planta pentru a scăpa de particulele de vată minerală care se pot agăța de rădăcini. Împărțiți planta în porții mici, iar apoi, folosind penseta, plantați plantele împărțite pe rând în substrat. Asigurați-vă că le introduceți suficient de adânc în substrat pentru a împiedica plantele să iasă. Așa cum am mai spus, fertilizarea este una obișnuită ca pentru restul plantelor. Urmați instrucțiunile oferite de producătorul de fertilizanți sau, după caz, ajustați fertilizarea în funcție de consumul acvariului dumneavoastră. Nu necesită condiții speciale de fertilizare. CO2-ul, lumina și curentul de apă sunt principalele dumneavoastră preocupări pentru a crește această plantă. Asigurați 30 de mg per litru de CO2, lumină între 1 W și 2 W sau 50 microumoli și 150 de microumoli. Aceste valori se bazează pe măsurarea parului sub scufundare la nivelul substratului. Deci este o măsurare a luminii minime pe care planta este probabil să o primească. Nivelul par scade considerabil mai mult sub apă decât în aer, având în vedere aceeași distanță de la sursa de lumină la țintă. Ce este par? Radiație fotosintetică activă. Dacă par la nivelul substratului este de aproximativ 50 de micromoli sau mai puțin, aceasta este în general considerată o lumină scăzută. Dacă par la nivelul substratului este cuprins între 50 și 150 de micromoli, aceasta este considerată în general o lumină medie. Dacă par la nivelul substratului depășește 150 micromoli, aceasta este considerată în general o lumină ridicată. Iar dacă vrei să-ți faci o lampă, ai aici un articol al colegului Tibor Balon. Ok, cam asta a fost pentru astăzi. Vă aștept data viitoare cu un nou articol. Sper că articolele mele vă va ajuta. Și nu uitați să dați like și subscribe la canalul meu. Apasă butonul de notificări pentru următoarele mele articole. Vă aștept data viitoare cu un nou articol. Vă mulțumesc și pe curând!